Vinul tău cu mătri este tărișor. Miroase a trandafir cu nuanțe de fân proaspăt cosit. Ar fi pe placul polonezilor. Dar al meu, cum e vinul meu? Interesant. I-ai pus zahăr. Doamne ferește! Vinul tău le-ar place numai bine olandezilor. Dar brânza, cum e brânza? Stai, Uleac. Badi Gheorghe, hai până la mine. Vreau să-mi spui și mie. Am vin alb, vin roșu și unul special. Vă închipuiți? Stă seara Regina și spune: aduceți-mi chiar acum vin de la Moș Gheorghe din Baurci. Cu cât mai mulți oameni vor gusta vin din Găgăuzie, cu atât mai mulți vor spune: ce oameni, gospodari!